Dar trebuie să auzi fază gravă. Nu faci. Mie nu mi-a venit să cred. Mașina a fost la Volkswagen în Olanda. Gata, ai citit scriptul, e ok? Aproape, cum să bagi asta pe clip? Asta e. Salutare dulerilor și bine ați venit! Azi avem un Golf 5 care, e greu de explicat. A fost trimis pe platformă din Olanda. Ideea e că omul a avut niște probleme cu mașina. Da, știu, e super departe. Hai să vă zic de fapt cel mai bine ce a zis că vrea să facă. Ne-a trimis un mail și ne-a zis așa. 1. Probleme la sistemul de frânare. Pedala e tare și nu mai frânează ca înainte. Rezolvată treaba asta, plus discuri plăcuțe față-spate. 2. Recondiționare turbină. 3. Distribuție. 4. Recondiționare motor. Noi prin recondiționare motor înțelegem segmentare. Cam asta înseamnă în general recondiționare motor. Ideea e simplă, i-am zis așa. Trimite mașina, ca să menționăm și treaba asta, e discuție de la începutul anului, ca să nu se supere lumea să zică, băi, eu v-am sunat ieri și n-am putut să aduc mașina azi. Trimite mașina, facem o constatare ca la carte și discutăm împreună cam ce ar fi de făcut, că așa e cel mai fair. Hai să facem noi verificare decât recondiționare motor, care poate să ajungă la un cost masiv și poate degeaba, poate mașina are alte probleme. Bun, gata cu scriptul, aici era altceva, stai drept, vorbește clar să te audă lumea, în sfârșit. Astăzi trebuie să discutăm un pic despre ambreiajele de la Blueprint. Blueprint a intrat de ceva timp în familia Febi. Cei de la Febi au zis, băieți, lăsăm și noi aici un ambreiaj, de fapt, un ambreiaj și un volan de la Blueprint. Hai să facem un test și să ne spuneți părerea voastră fair. Bineînțeles, va trebui montat, hai să vedem și, cărticele frumos. Da, bun, avem și cărticele, avem aici placă disc rulment, ambalate frumos și civilizat. Aici avem volantul. Tot așa, cu tot ce trebuie installation instructions. O să avem nevoie, că nu s-au mai montat ambreiaje la noi. E împachetat frumos. Asta ne place să vedem în general. Că vine cu tot cu șuruburi volantul. Șobolanul nostru de astăzi o să fie domnul Nasta. Treci mai încoace, te rugăm frumos, Alin. Intrați pe platou aici. Intrați aici pe platou. Dacă nu ții minte ce ți-am programat să zici, trebuie să citești de aici. Da, mă, deci tu o să fii cobaiul nostru și cred că ar trebui, habar n-am, care e partea interesantă, câți kilometri are mașina ta? 433.000. E o chestie de menționat că discul cu placa și cu rulmentul au fost filmate acum 150.000. Ok. Dar volantul n-a fost filmat, nici nu știam, n-avea treabă de mecanică, am dus mașina la mecanică atunci să fac ambreiajul, deci nu am nicio idee și nu mi-a zis nimic legat de volant. Dacă a fost înlocuit, dacă trebuie, dacă bate, dacă... Eu n-am auzit niciodată bătând, presupune că e blocat de praf sau ceva. Abia aștept să fac să văd ce e acolo sau cum arată și să-mi dau seama dacă a fost schimbat, dacă n-a fost schimbat, dacă s-a întâmplat ceva acolo. Perfect. Păi eu zic să băgăm mașina și să ne apucăm de montat. Hai. Avem martorul ăsta în bord. O pornim? Nici am pus contactul, deci s-a aprins martor. Deci cu Dumnezeu înainte. Deci voi nu împingeți, trageți, da? Îi ținem. Asta e. Mamă, sfert. Și cum e frânat? Da. Zici că am un cărămidă să grea. Așa? Da. Și când vedeți că le-și plac să le de ele, nu? Băi, ești nebun, știi cum e? Nu știu dacă se poate vedea, ia vine. Gen asta e tot ce se poate apăsa, ești nebun. Nu glumesc, adică oricât de tare aș apăsa, nu vrea mai mult. Dimineața asta nu-i bine. Ăla-i cu acadeaua, eu sunt pe post de sprijin.
interesează frâna. Da, omul ți-a zis că vrea să o pună la punct? Forță, a? La punct, da. La punct, da? Da. Trebuie. E off. Și ăsta e vacuum, care face pedala moale. Furtunul ăsta duce în tulumba de la frână. Și e așa. Vacuum nu e, bă, cărămidă e. Deci prima chestie... Furtun din pompa de vacuum până în tulumba. Furtun e o conductă din... Gata, capitan. Ăla îmi trebuie urgent. O să o calez și facem constatare generală tot, da? Nu știu de roata asta stânga. Ia de volan. Gata, hai. Mai face? Nu mai. Fă și partea asta, te rog. Aici nu are. Nu face, nu? Bine, gata să rămână. Ia zi, Dragoș, ce găsim pe aici? Momentan am găsit o bieleta de direcție de aici, are joc și o să trebuiască făcute bielete cu capete de bară. Asta ar fi primul lucru. Un burduf de planetar aici, ia uite. Vezi? A început să pierdă vaselina din el. Și în rest, eu iau un pic ruginită, dar are bucșele mari de la bascule schimbate, bucșele din punte sunt schimbate. Deci pivoții am văzut că sunt schimbați, arată binișor mașina. Să vedem. Cu Alex, cu alea la antene. Cam ruginită sărăcuța. Și dacă facem și revizia la Alex. Mai are o pierdere undeva sus, dar o să ne uităm pe sus la ea. Și în rest arată ok. De aici o să întâlnesc o garnitură de capac, cablajul de la injectoare și garnitura de la pompa tandem. Pe aici cred că trebuie cu o garnitură la eghere. Și văzut cum arată și înăuntru. Hai să facem o mică listă la Golf. Piele de direcție, capete de bară, portofol de gazetă, garnitură de capac, cablaj injectoare și... Kituri pe la injectoare, de garnituri. Aia ales o recomandare, nu știu exact dacă se știe ceva de ele, dacă nu, adică dacă tot îmi luam acolo era ok de făcut, dar Pe oricum, în funcție de ce... manopera e zero, dacă nu, pentru ele. Mai e un pic de lucru? Da. Bine, hai că ne uităm pe schițe Momentul ăla imediat. verificăm și cum arată tot pe acolo. Segmentare, cu ceva, Da, nu că știu ce la el zicea de lucrare mare, de chestii. Să-l întreb care de distribuție ce știe. Aia da, la cum a pornit mașina dimineața. După ce a stat atâta timp, A pornit bine. a pornit sfert, Îl întreb dacă știe ceva de kilometri. măcar atât, aia da. Și e și cu două axe, poate e cu majorat, cu Z, cu alea. Hai să verificăm. Hai că-l răspund și revenim. Da. Păi, și acum, Dragoș, am făcut noi constatarea, dar nu ți-a zis altceva. Ce mail am primit de la om? 1. Mașina are probleme cu sistemul de frânare. Pedala e tare și nu mai frânează ca înainte. Asta am rezolvat. Checked. 2. Recondiționarea turbinei. Hai să lăsăm un semn de întrebare aici și le zice și lor imediat de ce. Distribuție. Fix ce vorbeam. Înseamnă că omul știa care kilometri. Ok. Ok, gen că e ok să o facă dacă nu știi nimic de așa. Nu, cred că știa. Am impresia că știa că e de kilometri. Citești tu numărul 4, să le zici? Recondiționarea motorului.
Segmentare, probabil, nu? Ideea e simplă. Eu i-am răspuns omului și i-am zis așa: hai să vină mașina la noi și să vedem noi ce e de făcut. Legat de problema numărul 1, se rezolvă. Legat de turbină, eu zic să punem mașina în mișcare când o să aibă frâne și să vedem care e problema. Dacă nu lucrează turbina, nu încarcă, nu merge, nu trage, așa. 3. E ok să facem distribuția. Adică e clar că e vorba de kilometri și așa, adică vorbim de consumabile. Și 4. Recondiționarea motorului. Eu zic că aici poate să intre garnitură, capac, cablaj, injectoare. Adică el poate a văzut pierdere de ulei și a zis: mamă, nu, e gata, e pac. Garnitură, pompă tandem. Nu? Da. Ok. Deci atunci... Rămâne sub semnul întrebării turbina și cu recondiționarea motor. I-am zis din prima că lasă să vedem care e treaba cu mașina. Ok, păi atunci imediat cum ajunge conducta am montat-o și am ieșit pe ea. Să vedem cum funcționează și dacă e tot ok cu turbina și așa, dăm drumul la distribuție cu garnituri, cu Beton. cafe cu bidare, cu tot ce era. Ok. Da. Și ce avem aici mai exact? E o conductă de vacuum care pleacă din pompa de vacuum până în tulumba de frână. Și cea veche două bucăți. Dragoș, parcă mașina asta n-avea frâne. Da, păi s-a stins martorul din bord. Dacă te uiți atent, nu mai e martor aprins. Mai e martor? Nu, mai gata. Acum are frână. Suntem ok cu frânele, nu? Da, merge ok. Și turbina e ok. Deci am scăpat de două chestii. Turbina și frânele. Au rezolvat. Ia zi, Dragoș. Ce avem aici? Păi, m-am apucat de partea de distribuție și să facem și partea cu capacul sus aici, cu cablaj, cu tot ce trebuie. Am făcut câteva mici verificări, totul pare ok. O singură veste mai nasoală, dacă te uiți aici. Șurubul ăsta trebuie să-l majorăm. E vechea problemă legat de vagul cu două axe care are șurubul de 8 și trebuie majorat și pus șurub de 10. Și o să trebuiască să-l scoatem prezonul mic, să majorăm gaura din culoasă, facem filet și băgăm prezon de 10. E o problemă a lor cunoscută, cu filetul vechi să rupe filetul din culoasă la un moment dat și ajungem la reparații de motor, ceea ce nu e ok. Deci o să trebuiască să facem o la o dată și am mai găsit o chestie pe care trebuie să o rectificăm în necesar. Uite, dacă e aici. Am desfăcut filtrul de motorină și să văd de care filtru e și am văzut foarte multă mizerie aici. Dacă te uiți aici e numai negreală pe pereți și asta să ia, vezi? Ăsta e ulei. Ca să ajungă ulei în motorină, înseamnă că am dat necesar greșit garnitura de la pompă. Și o să ne trebuiască pompa cu totul. Și dacă te uiți, vede și pe aici un pic că a început să pierde pe la corp, pe la îmbinătură între ele. Deci o să trebuiască, de păcate, pompa cu totul. Am vorbit deja cu Bogdan. Voiam să-ți explic la partea cu pompa tandem. Asta face două lucruri.
face și presiune pentru motorină, pentru injectoare și face și vacuum. Și pompa de vacuum e unsă cu ulei. Și din cauza asta, în momentul nu știu, de la uzură și timp și așa, la un moment dat o să înceapă să piardă ulei. Și tot uleiul ăla îl bagă și pe traseul de vacuum. Bine, pe traseul de vacuum mai puțin la modelul ăsta, dar îl bagă în motorină. Și din cauza returului de motorină ajunge în filtru, în rezervor și na, ceea ce nu e ok. Să vă ofer un pic mai mult context. Am vorbit cu omul la telefon. Omul e acum în Olanda. Mașina a venit aici pentru reparație, dar va rămâne aici până se întoarce el din Olanda. Și între timp o să o folosească mama lui și vrea să fie pusă la punct ca să fie tot în regulă cu mașina. Dar trebuie să auzi fază gravă. Mie nu mi-a venit să cred. Mașina a fost la Volkswagen în Olanda, la reprezentanță. Și a zis, n-am frână. Au băgat-o la verificare. A ieșit de la verificare. I-au dat o listă. Discuri plăcuțe față-spate. Ce le-a făcut sau? El a zis pompă de ABS, dar nu înțeleg logica. Poate i-or fi zis pompă de vacuum. Problema nu e asta. Eu zis 3.000 de euro pentru asta. Și când i-am zis acum la telefon că Dragoș, literalmente în 30 de secunde de când a ridicat capota, a zis vreau și o furtună asta de aici. Și după aia a făcut probă și mașina are frâne și plăcuțele sunt 80%. Discurile sunt bune și nu trebuie nimic, omul s-a blocat. Și a zis, ok, facem restul tot. Și a zis, păi da, dar mașina trage. Turbina nu trebuie. Și a zis că o aude că fluieră, dar... Da, nu, acolo nu. Mai toate fluieră. Adică modelul ăsta n-am întâlnit unul să zic, că nu fluieră deloc. Da. Bine, plus că are o uzură, dar trage bine. Merge ok, da. Am desfăcut și câteva furtunuri de la Intercooler și nu am văzut nimic. Ulei, să zic că e ulei pe sistem sau ceva, deci intru în stadiu foarte ok. 3.000 de euro. Da, mult. Aia mult pentru niște discuri plăcuțe. Doar frânele, atâta. Da. Deci strict de frâne, nu s-au legat de nimic de uleiuri, de chestii. Da, de la 3.000 de euro bănuiesc că chiar eu dau pompa de ABS. De ce treabă are? Te ajută la frânare? Nu știu, habar n-am. Da. Da, la 3.000 nu văd altceva ce ar putea să fie atât de scump. Nici măcar pompa de vacuum original nu e atât de scumpă. Adică n-ar putea să ajungă acolo. Da, nu, ar mai nu. fi o chestie să-i fi dat tolumba cu pompa de frână, de ceva care ar fi ajuns acolo în prețurile alea, dar altceva E în nu văd. regulă. Da. Am mai zis că mai vrea și revizia filtreului. Ok, aia, Da. ok. Aia i-am scris până în 3.000 de euro. Da, ăsta o să coste mult. Da. Ăsta chiar îl vreau și o să coste mult. Acum am uitat, de asta chiar am uitat. One eternity later. Ce avem aici, Alin? Ambreiajul, toate șuruburile s-au desfăcut așa și le-am comandat și pe astea cu ocazia asta, nu cred că au fost înlocuite vreodată. Asta e placa de presiune care nu arată atât de dubios și nici nu are urme prea mari și s-a apăsat destul de ușor, dar în ambreiaj începe să patineze. Cred totuși că nu a fost montată cu dispozitiv special de montaj, să-l apese în toate bucățele astea în același timp și ăsta e discul, care nici el nu arată foarte, foarte rău, mă așteptam să arate de 10 ori mai rău. Uite, are mici zone în care se duseseră nervurile astea, vezi? Dar mă așteptam să fie mult, mult mai uzat, pentru că mașina începe să patineze grav și merg cu ea patinând de câteva luni. Și volantul e foarte, foarte, foarte nașpa, adică ăsta se vede că n-a fost înlocuit și față de cel nou are și... Am reușit să-l mișcăm și pe cel nou, dar foarte, foarte greu. Ăsta se mișcă foarte ușor și cred că e plin de praf, dar se vede că oricum ar fi început să bată și făcea urât. Adică 100% trebuie înlocuit, abia aștept să văd cum se simte cu totul nou. Acolo am montat deja și cilindru și rulmenți și ce mai avem de pus. Haide. Am mai schimbat simmering-ul de aici, astea nu au nicio legătură.
Pe partea din interior am montat furca cu rulmentul, cu bolțul de aici, cu tot cu siguranță și cu cilindru pe exterior, de fapt cilindru receptor. Ca să fie totul ok, să nu existe dubii, pentru că erau toate originale și nu știu dacă mai mergeau sau dacă urmau să cedeze sau ceva. A venit curierul, o semnătură așa. Boș, frumos, elegant. Nu mai trebuia să mai vină ceva de la băieții ăștia? Pe lângă pompa de vacuum? Pe lângă bomba de vacuum, da, pe care scrie tot așa. A venit. Da? Da? Zi serios. Da, mă. Vai, mamă. Păi și? Abandonăm bere un pic? Facem o inspecție. Da, mă, nu știu ca să nu... Două bucșe mari și două bucșe mici de basculă. Astea două bucșe pe față și alea două bucșe pe spate, nu? Da. Cred că am greșit culoarea. Bravo, mă, dar nu te crezi, da. Așa ziceam că am greșit culoarea. La M&M. Da? Așa trebuie să fie. Cadou. Da? Foarte frumos. Dar pe ce vin astea? Pe un... Era zic Passat. Am pasat pe Gigi. M-a rupt Alina cu Passatul. Pe un Audi A4 B6 A lui. cu numere de Veneție. Ba, dar au mai apărut în story. Au apărut, da. Le mai arătăm? Stai să o duc la lumină ca să poți să vezi ce se întâmplă. Bine. Tu știi cu culorile. Ideea e că o să le trimitem toți la băieții de la SRZ. Adică el, tot ce e aici, Alin, geantele lui, care sunt acolo deja, și eu geantele mele de pe 2.4. Mai e cineva? Nu? Mai căutăm? Aoleu, mai sunt alea de pacheti pe care nu le-am făcut încă. Și avem anvelope de iarnă, pacheti. Deci trebuie să mai facem mai multe ture, nu numai pe la SRZ și pe la anvelope.ro să facem o treabă, da. Ați primit o comandă. Altceva? De asta și ăsta nu o face la fel, auzi. Mai ridică o sus, mașină, nu te chinui. Asta e pompa veche. Și aici avem pompa nouă. Ce faci, Dragoș, aici? Uite, vreau să dau un bleeding. Dacă tot am schimbat filtrul de motorină și pompa și garnituri la injectoare, sau amorsăm înainte. Ce înseamnă bleeding? Zi mai multe cuvinte pentru cei care nu... Bleeding e un singur cuvânt. Calculatorul motorului dă comandă către pompa din rezervor de motorină. Să facă... Nu ce face și face presiune în... Dubios rău de aici. Bleeding-ul explicat. Da, face presiune în instalație și duce motorina cât de mult se poate în instalație. Și e foarte ok să facem lucrul ăsta când schimbăm filtrul de motorină. Gata. Lăsăm Și acum sună bine. să-și ia motorină. Două rachete, stânga-dreapta aici. Păi nu sunt între două rachete. Lasă aia. Între o rachetă și o tribombă. Trebuie să facem încheierea clipului acum, nu? Da.
Cam de asta. Încheiere. Concluzia e că atunci când auzi că trebuie să faci frânele și costă 3000 de euro, doar frânele, mai bine mai cere o părere. Asta e una din ele. A doua ar fi dacă n-ai segmentat niciodată motorul sau ceva de genul ăsta, nu trebuie segmentat. Adică asta nu e o chestie precum schimbul de ulei de cutie, care e ok să-l faci odată la 60.000. Pentru că asta a vrut să facă proprietarul mașinii, inclusiv recondiționarea de turbină în condițiile în care, da, se aude un pic, dar a zis și Dragoș, e ok, trage mașina, nu e nevoie să fie recondiționată. Și nici nu pierde sau chestia, adică... Exact, și nici nu pierde ulei, nu pentru că doar a desfăcut simți că trage, furtunurile da. și nu era gram de ulei pe acolo. Măcar dacă găseai acolo mai era un motiv în plus să umblăm la turbine, știi, dar n-aveam de ce. Cred că ar fi tare să ne scrieți jos în comentarii ce vi s-a spus prima dată că e problematic la mașină și ce ați aflat după aia că era. Genul ăla de poveste de groază. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!